Astăzi o să-ți arătăm cum să obții cel mai popular look de pe Instagram pe care cu siguranță l-ai văzut în feed-ul tău. Încep cu baza de netezire Novage pentru a crea baza perfectă pentru un machiaj rezistent. Minimizând instantaneu aspectul porilor și liniilor fine, aceasta oferă pielii un aspect întinerit, mai neted și fără imperfecțiuni. Apoi aplic fondul de ten cu cel mai mare grad de acoperire din portofoliul Oriflame, The One Everlasting Extreme. Are o finisare uniformă cu aspect natural pentru ca tenul tău să arate perfect în selfie-urile de pe Instagram. Mai mult decât atât, îți și protejează pielea împotriva razelor UV, având factor de protecție 30. Trec la corectarea zonelor cu imperfecțiuni și folosesc o trusă corectoare. Crema cu subton roșu neutralizează aspectul de cearcăne. Crema cu subton galben estompează imperfecțiunile. Setez acum machiajul cu pudră compactă The One Matte Velvet. Incredibil de subtilă pe piele, este ideală pentru o finisare naturală și nu se va aduna, estompa sau șterge cu ușurință. Și pentru că îmi doresc și un plus de luminozitate, aplic apoi și un strat de perle iluminatoare Giordani Gold în nuanța Delicate Glow. Când mă gândesc la machiajul tipic de Instagram, spun imediat contouring și strobing. Așa că folosesc paleta pentru conturarea feței The One și aplic nuanța închisă pe extremitățile feței și sub pomeți pentru a crea adâncimi și umbre. Pentru a accentua trăsăturile, folosesc și un iluminator cremă ușor de aplicat pe centrul feței și pomeți. La final, îmi place să adaug și un strop de culoare în obraj, așa că aplic și un far pulbere fin roz, pe care îl omogenizez bine cu iluminatorul și fardul de conturare. Pentru a obține sprâncene cu aspect perfect definit, folosesc un marker lichid cu aplicator cu vârf conic și fin. Pentru machiajul ochilor, voi folosi un produs inovator, un far lichid cu finisare mată. Este disponibil în 3 nuanțe și pentru acest look le voi folosi pe toate. Aplic pe toată suprafața pleoapei cea mai închisă nuanță, apoi accentuez colțul intern cu cea mai deschisă nuanță, iar în colțul exterior aplic nuanța medie. Alunecă pe pleoapă sub forma unei culori lichide și bogate, apoi se usucă într-un far pudră cu finisare netedă și mată, reducând astfel strângerea în pliul pleoapei și asigurând un efect de durată. Închei machiajul ochilor cu un eyeliner dramatic. Folosesc o pensulă specială cu ajutorul căreia voi trasa o tușă perfectă pe pleoapa superioară. Cine nu-și dorește priviri fermecătoare? Pentru gene arcuite, aplic în mișcări de zigzag mascara The One Eyes Wide Open cu efect de mărire a ochilor. Pentru buze aleg noul ruj The One Color Obsession, cel mai pigmentat ruj din portofoliul Oriflame. Pentru crearea acestui ruj au fost folosiți pigmenții la capacitatea maximă prin tehnologia Chroma Load. Aceasta creează un efect unic de culoare ultra-intensă, cu o finisare uniformă și conferă o senzație minunată de confort la nivelul buzelor. Pentru că am un machiaj al ochilor accentuat, am ales o nuanță naturală. Gata machiajul! Nu mai rămâne decât să găsești unghiul perfect și lumina potrivită pentru selfie și să urci rezultatul pe Instagram.